Salutare toată lumea și bine v-am găsit la episodul 2 din Pet Simulator. Haide să începem. Chestișotii. Acum o să dăm play. Păcușarul ai zis, nu? Da. Așa. În ce? În grădină, zic eu. Care să le asta? arătăm BMW-ul. Asta? Da. Să le arătăm BMW-ul. O să avem cam lag. Da. Hai și o să facem și o poză de premiat. Porcul. Ne trebuie o mustață la porc. Sau măcar o șapcă. Bine. Și o mustață. Gata. O pun eu. Nu! Da. Gata. Uitați, porcul, ce tare e! A pornit. Stai puțin. Nu are lag. Bă, dar n-are alea. Alea sunt doar să faci poză. Hai la BMW. Hai, mișcă șunca. Hai, mișcă. Hai la BMW. BMW-ul. Bă, titit. Apropo, să scrieți în comentarii de câte minute vreți să fie episoadele. Acum a trecut un minut, cred că îl mai facem de 2 minute, da. Să vă arăt ceva. Ups, a răgăit porcul ăla. Da, în jocul ăsta că am răgăit porcul ăsta. Glumeam, eu am răgăit. Arată-i cum zboară porcul, Flappy Porc. Flappy Porc. Da, hai să danseze. Să danseze această minunată femeie. Ia să stai jos. O dansează. În 3, 2, Aia, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, Ce faci? 3, 2, 1. Scuzați-mă toată lumea, încheiem episodul aici. Au trecut 2 minute și 4 secunde, 5 secunde, 6 secunde.